Stimați colegi, avem o întâlnire astăzi în cadrul adunării noastre generale, ca să zic așa, cu tinerii. Avem o întâlnire cu domnul profesor universitar dr. Adrian Năstase, care ne va vorbi despre politica externă a României, primul subiect, și al doilea, necesitatea implicării tineretului în viața publică, în viața politică. Domnule profesor. Mulțumesc foarte mult. Dragi prieteni, aș vrea să schimbăm câteva păreri, să discutăm astăzi despre politică internă și politică externă, despre activitatea statului pentru a-și apăra interesele și, într-un fel, tema aceasta doresc să o legăm cumva de nevoia de a asigura o continuitate în generații în realizarea acestor funcții importante ale statului. În primul rând, despre politica externă și politica internă. Demarcația clasică între politică internă și politică externă își pierde destul de mult din semnificație. În perioada interbelică, lucrurile erau mult mai simple, mai clare, o departajare a competențelor, a instituțiilor. În momentul în care avem în vedere și se realizează un efort de integrare tot mai intens, una dintre întrebările curente la noi în țară este aceea dacă afacerile europene țin de politica externă sau de politica internă a României. Iată un singur exemplu despre ceea ce înseamnă acest fade-up, acest continuum care se realizează între politica internă și politica externă. Înainte era foarte simplu să spui, cum spunea Titulescu, dați-mi o politică internă bună și vă ofer o politică externă extraordinară. Sigur, dintr-un anumit punct de vedere, în momentul în care țara este stabilă, în momentul în care are un ritm de creștere solid, politica externă este mai ușor de realizat. Teoretic, pentru că în momentul în care lucrurile evoluează în acest fel în plan intern, apar mai multe presiuni externe pentru a micșora, să spunem, dorința de anvergură regională a unei țări cum este România. Și de aici, să spunem, unele dintre riscurile pe care le poate presupune o politică internă de succes în ceea ce privește politica externă eficientă. Aș vrea să vă ofer la sfârșit, pentru o bibliotecă comună, pe care sper să o puteți realiza undeva, un număr de, sau câteva dintre volumele pe care le-am publicat. În primul rând, cele 10 volume din lucrarea România după Malta, volume care cuprind activitatea de politică externă a României în perioada 90-92. Și, de asemenea, două cărți mai recente pe care le-am scris, una dintre ele, Lumea, Americanii și Noi, vorba de o istorie de 2 decenii a relațiilor bilaterale româno-americane, cu ups and downs, cu lucrurile care au fost favorabile, interesante și altele care, sigur, au creat unele probleme. Am să revin la acest subiect.
și o altă carte care se numește Reprezentarea României la Uniunea Europeană, care este un fel de compendiu ce ar putea să vă fie destul de util pentru că tratează și conceptele de bază, politică externă, diplomație, instituțiile interne care se ocupă de politică externă, competențele lor, sistemul sau regimul politic actual, ce înseamnă regimul semiprezidențial, care este specificul acestui regim prezidențial în România, care sunt competențele președintelui în materie de politică internă și de politică externă, ce înseamnă domeniul rezervat pentru președinte, pentru prim-ministru, care sunt zonele de clash, cum spun americanii, zona de conflict între activitatea guvernamentală și activitatea prezidențială, ținând seama de faptul că și prezidenția și guvernul fac parte din componenta executivă, a puterii executive a statului. De asemenea, o să vedeți aici o analiză foarte interesantă, cred, despre ce înseamnă coabitarea, conceptul de coabitare și felul în care coabitarea a funcționat în Franța în mai multe momente succesive, perioada în care președintele Mitterrand, socialist, era la conducere, prim-ministru era Chirac, era o altă formulă, mai știu, cu Badinter. Pe urmă a fost o formulă cu președinte de dreapta Chirac și prim-ministru Jospin, socialist. Au fost vreo 9 ani de coabitare în Franța și într-o țară cu un sistem asemănător din punct de vedere constituțional cu al nostru, putem să vedem felul în care au evoluat instituțiile, felul în care s-au modificat unele dintre regulile de bază. În special faptul că relația dintre președinte și prim-ministru s-a modificat fundamental atunci când președintele nu a mai beneficiat de o majoritate parlamentară favorabilă. O să vedeți toate lucrurile acestea în această carte, dacă vă interesează să vedeți și să înțelegeți inclusiv problemele pe care le avem noi astăzi și care puteau să fie soluționate într-un alt mod, eu considerând că un acord de coabitare, dincolo de problemele personale, și de faptul că unii sau alții sunt simpatici în relația bilaterală, atunci când alegătorii hotărăsc coabitarea, pentru că până la urmă alegătorii sunt cei care stabilesc să fie președinte de o culoare și Parlamentul de o altă culoare. Într-o astfel de situație trebuie găsit un răspuns rezonabil. Vorbesc într-o țară în care lucrurile rezonabile ar fi cele care ar trebui să ne conducă întotdeauna în luarea deciziilor. Și în Franța, înțelegerea respectivă se făcea între președinte și liderii noii majorități. Pentru că, de fapt, problema nu se pune de a avea o înțelegere între președinte și primul ministru. Primul ministru este rezultatul negocierilor în interiorul noii majorități parlamentare, care hotărăște că X va fi candidatul acestei majorități la postul de prim-ministru. Și înțelegerea trebuie să fie, deci, între președinte care face nominalizarea de candidat la prim-ministru cu liderii acestei noi majorități. Faptul că unii dintre liderii parlamentari nu au fost parte la această înțelegere a creat, pe de o parte, o anumită frustrare și, pe de altă parte, o lipsă de responsabilitate în legătură cu funcționarea acordului respectiv. Poate chiar în legătură cu conținutul acordului. Sigur, și el poate să fie analizat în diferite feluri.
Sigur, v-am spus câte ceva despre această carte și despre felul în care am încercat să examinez inclusiv problemele pe care România le-a avut de-a lungul anilor în ceea ce privește pregătirea unor structuri adecvate de relaționare cu Uniunea Europeană. Am spus câte ceva și despre Uniunea Europeană, despre structurile sale, despre politica externă a Uniunii Europene, dar și aici fac o paranteză. Noi vorbim despre politica externă la nivelul Uniunii Europene, nu discutăm despre relația noastră cu Uniunea Europeană, care este o relație internă în cadrul unui bloc de integrare. Și de aceea unii spun, și au dreptate în mare măsură, afacerile europene pentru România reprezintă un domeniu ce ține de afacerile interne. Politica externă înseamnă acțiunea externă a Uniunii Europene. Noi fim parte la elaborarea și derularea politicii externe. Uniunea Europeană, spre exemplu, are de curând un serviciu diplomatic extern unic. Și noi avem 40 de diplomați care fac parte din serviciul diplomatic al Uniunii Europene. Avem, spre exemplu, sub doamna Catherine Ashton. Și unii dintre reprezentanții noștri sunt, de fapt, reprezentanții Uniunii Europene în efortul acesta de a derula o politică externă comună. Atunci când vorbim de politică externă la nivelul Uniunii Europene, nu discutăm despre relația noastră cu Consiliul, cu Consiliul European, cu Comisia. Acestea sunt relații interne deja, pentru că fiind vorba de o structură cu format integrare politică, în mod evident, toate aceste legături țin până la urmă de felul în care instituțiile românești discută cu instituțiile de la Bruxelles. Sigur, aici veți găsi, de aceea nici nu insist prea mult pe unele chestiuni care ar putea acum să vă plictisească, dar sunt noțiuni importante pe care trebuie să le dobândiți în foarte scurt timp. Spuneam unor colegi din Parlament la un moment dat că alături de colegiile specifice, cele din țară, fiecare dintre parlamentari are un colegiu suplimentar care este colegiul de la Bruxelles. În sensul că fiecare parlamentar mai aveți locuri și aici în față și pe canapea, dacă vreți. Deci toate aceste chestiuni pot fi examinate într-un mod extrem de dinamic, de activ, dar în orice caz cu o mult mai mare deschidere decât am avut până acum și cu o anumită schimbare aparativă. Deci pentru a vorbi acum despre politică externă, la nivelul României, trebuie să ținem seama de acest statut nou pe care România l-a dobândit. Și, în definitiv, dacă vorbim despre statutul României de-a lungul timpului, acest statut sau această identitate, să spunem, internațională, externă, fizionomia de politică externă s-a modificat. România fiind parte, spre exemplu, fiind într-o perioadă sub suzeranitate turcească, pe urmă, sub influență a unora dintre imperii, sovietic, austro-ungar în probleme sau într-o anumită porțiune, într-o anumită zonă. În perioada de după al doilea război mondial, România era membra a Tratatului de la Varșovia, era membră CAER. Deci, identitatea României, din punctul de vedere al acțiunii externe, era în mod evident influențată de apartenența la aceste structuri de securitate sau de cooperare economică. După 1989, problema centrală a României a fost aceea de a
ieși din situația de zonă tampon între Europa Occidentală și spațiul fost sovietic. Pentru că, în mod evident, Occidentul a fost luat oarecum pe nepregătite de unele dintre lucrurile care s-au întâmplat. Americanii aveau problemele lor în America Latină, erau cu tot felul de blocaje în Panama, în Nicaragua, în alte zone din America Centrală și America de Sud. Exact. Și toate aceste lucruri au creat, în mod evident, sau, altfel spus, oferta pentru extinderea zonei de influență a Occidentului a fost mult prea mare. Și atunci, Occidentul, mai ales vorbim despre puterile europene, au hotărât ca extinderea lor spre răsărit, din punct de vedere politic și din punct de vedere economic, să se realizeze, într-o primă etapă, numai pe zona Europei Centrale, sau și au încurajat formarea grupului Visegrad, constituit din Polonia, Ungaria și Cehoslovacia la acel timp. România rămânea împreună cu Bulgaria și, bineînțeles, cu fosta Iugoslavie, într-o zonă tampon între Occident, care nu putea să digere toată Europa de răsărit, foarte rapid, și spațiul Uniunii Sovietice. În 1991, deja 1992, odată cu destrămarea Uniunii Sovietice, nici forța de atracție și de influență, capacitatea de control politic prin servicii de informații și așa mai departe a Uniunii Sovietice sau a Moscovei, ca centru al fostului imperiu, nu se mai putea realiza și a apărut o zonă, un vacuum, cu un loc de bătălie pentru zone de influență, concentrate în mare măsură pe zona fostei Iugoslavii. Și ăsta a fost care a devenit un fel de poligon de încercare, în special, pornind de la reunificarea Germaniei și forța extinsă a Germaniei, care dorea să capete un culoar de acces spre Mediterană și, în mod evident, reunificarea Germaniei a creat o altă relație de putere în Europa Occidentală, cu această defulare, cu acest transfer spre Europa de Sud-Est și cu impactul pe care îl știm în ceea ce privește implozia din fosta Iugoslavie. În principal, sau în primul rând, Slovenia și Croația și după aceea celelalte componente ale fostei federații. Dar e foarte interesant, dacă veți examina istoria Europei după primul război mondial, practic, federațiile create după primul război mondial s-au destrămat toate după 1989. Refer în principal la Iugoslavia și la Cehoslovacia. Dar, sigur, într-un fel și Uniunea Sovietică, dar acolo lucrurile au fost mai complicate. Dar toate aceste lucruri ne arată că politica externă a unei țări funcționează ca un fel de radar ce urmărește evoluțiile externe și încearcă să găsească, pentru o țară cum este România, un antidot care să fie cât mai potrivit pentru pericolele care pot să apară. Și de aici, legătura între politică externă și diplomație. Un concept care uneori este confundat cu cel de politică externă. Uneori, prin diplomație se înțelege Ministerul de Externe sau mecanismul instrumental prin care se desfășoară politica externă.
Alteori, să spunem, acele caracteristici, skill, deci capacitatea de a atinge un anumit rezultat dorit prin metode prin argumente și prin, știu eu, persoasiune. De aceea, conceptele sunt destul de neclare și definițiile lor sunt extrem de variate. Dacă veți lua cărții americane despre politică externă, veți vedea că absolut totul este definit în termeni de putere și în termeni de interes național. Dar interesul național este el însuși un concept pe care putem să discutăm la infinit. De aceea, spre exemplu, apare o anumită problemă în legătură cu Siria. Noi să avem miercurea viitoare o dezbatere aici despre Siria, cronica unui conflict amânat. Și discutăm despre pozițiile diverselor țări în legătură cu acest conflict, felul în care, pentru americani, la un moment dat, chestiunea utilizării armamentului chimic într-un conflict intern reprezintă un element de interes național. E mult de discutat aici, nu o să vorbim acum în mod deosebit despre acest subiect, dar, în mod evident, chestiunea aceasta prezintă un interes major, pentru că, până la urmă, mecanismul luării deciziilor ține de definirea interesului național. Colin Powell avea o schemă cu 9 întrebări fundamentale la care trebuie răspuns pentru a arăta dacă există un anumit pericol pentru interesul național american. Dar răspunsurile lui în 2003, atunci când a mers la ONU și a prezentat pe baza unor informații incorrecte, a vorbit despre existența armelor de distrugere în masă în Irak. În mod evident, răspunsurile nu erau cele adecvate, pentru că informația ca atare nu fusese corectă. Și lucrul ăsta el recunoaște. O să găsiți în cartea de care v-am vorbit, lumea americani și noi, un capitol despre acest subiect. Dar, revenind la mecanism, aveți, deci, interesul național, definirea lui, după aceea, percepția pericolului, care reprezintă un mecanism psihologic-politic ce înseamnă adeseori și mobilizarea opiniei publice într-o anumită direcție. Vedeți lucrurile acestea, spre exemplu, în derularea dezbaterilor de la noi legate de Roșia Montană. Și vedeți și dimensiunea de manipulare în sens neutru, din punct de vedere tehnic. Pentru cei care se ocupă de comunicarea publică pot să observe aceste mecanisme și, după aceea, decizia, vorbim acum de politică externă și de elementele de securitate națională, decizia care este luată. În cadrul NATO, și aici, la un moment dat, începusem să vorbesc despre identitatea României. După 89, spuneam că eram într-un vacuum, într-o zonă tampon și a trebuit să ne batem pentru a ne găsi o identitate pe măsura opțiunilor majorității populației în 89. Și atunci, demersurile pentru a deveni parte a Uniunii Europene, demersurile pentru a deveni parte din NATO. NATO, deci Organizația Atlanticului de Nord, are un articol, sau tratat constitutiv, are un articol 5 care vorbește despre interesul comun și despre faptul că statele au obligația de a se sprijini reciproc atunci când una dintre ele este în pericol, este atacată. Acesta este un concept defensiv.
După 2001, după atacul asupra turnurilor gemene, această concepție s-a modificat fundamental prin doctrina Bush. Pe ideea că Statele Unite au datoria să atace oriunde în lume zonele care... toate zonele de unde ar putea să apară diverse pericole. Și pe această doctrină ofensivă, care schimbă fundamental elementul, să spunem, de acțiune al NATO, Statele Unite au pornit războiul din Irak, au amplificat acțiunile în Afganistan, pe ideea că cei care au făcut operațiunea din 2001 trebuie loviți în cuiburile lor, în zonele de pregătire, în bazele lor de antrenament, în rețelele financiare de sprijin, o acțiune care a însemnat un demers ce a dus până la urmă și la capturarea, sau mai bine zis, la omorârea lui Bin Laden și la distrugerea unora dintre rețelele de sprijin. Sigur, e de discutat dacă asta este cea mai bună metodă, că unii spun, în momentul în care calci pe un mușuroi, toate furnicile, ca să nu spun altfel, se răspândesc în diferite zone și capacitatea de a controla o astfel de acțiune devine mult mai mică. De altfel, problemele legate de Siria acum țin în mare măsură de faptul că nici americanii nu doresc să ajungă la o situație mai rea decât cea actuală. Ideea că cei care sunt în o parte din opoziția siriană reprezintă, de fapt, o zonă sprijinită de radicalii islamiști și, în mod evident, problematica creștinilor din Siria ar deveni extrem de delicată și apărarea lor ar deveni aproape imposibilă. Practic, dar o să discutăm poate, dacă veți fi interesați și veți asculta comentariile pe această temă miercurea viitoare la ora 4. Acum vreau doar să vă spun că politica externă a diferitelor țări pornește în mod evident și de la capacitatea de a influența deciziile externe, capacitatea de acțiune externă, de mărime, de forță economică și așa mai departe. Sigur că pentru România, pentru o țară ca România și pentru România, în mod evident, dreptul internațional, și acum fac trecerea de la politică externă, diplomație la dreptul internațional, dreptul internațional este extrem de important. Tot ca mecanism de realizare a politicii externe. Dar dreptul internațional pornește de la o ficțiune. Că toate statele, din punct de vedere juridic, sunt egale. Și fiecare are un vot, sigur, sunt unele organizații unde lucrurile stau altfel, dar inclusiv la ONU, în Consiliul de Securitate, în Adunarea Generală, acest mecanism pornește, spuneam, de la o ficțiune juridică. Pentru că o extindere a filozofiei drepturilor omului în plan extern, considerând că statele sunt niște ființe colective și ceea ce este adevărat pentru oameni, și anume că sunt egali în drepturi, ceea ce sigur că din punct de vedere juridic este adevărat, dar nici în plan individual lucrurile astea nu se verifică, cu atât mai mult la nivelul statelor. Și de aici o anumită tensiune între dreptul internațional și politica externă a statelor. Dreptul internațional încearcă să domesticească cumva tendința de utilizare a forței. Conflictele sunt inerente în viața
socială, dar și în viața națiunilor. Grotius scria la 1600 și ceva o carte despre dreptul războiului și al păcii. Pe atunci, războiul reprezenta un mijloc legal de rezolvare a unor conflicte. Și lucrul acesta a continuat până în 1928. Pactul Briand-Kellogg din 1928, încheiat sau sprijinit și formulat de către secretarul de stat american Kellogg și de către Briand, au scos pentru prima dată, în afara legii, cum spuneau ei, războiul ca mijloc de realizare a politicii externe. Bun. Războiul este principala modalitate de exprimare a forței în relațiile externe. Lucrurile însă s-au complicat destul de mult pentru că și dacă în perioada războiului rece și perioada destinderii exista un mecanism de control reciproc, pericolul de mutual distraction, faptul că fiecare dintre marile puteri și zonele adiacente aveau un număr suficient de mare de rachete intercontinentale care puteau să distrugă cealaltă parte, această balanță a terorii, cum era numită, a menținut un anumit echilibru de putere în plan internațional. Și a existat la un moment dat un tratat antirachetă prin care cele două mari puteri se înțelegeau să nu-și construiască scuturi antirachetă. Deci să se lase vulnerabile pentru un atac de retaliere din partea celuilalt. Pentru că o țară care are în același timp și rachete de atac și scut de apărare pentru rachetele celuilalt, poate fi tentat să folosească primul, arma nucleară, știind că nu va urma o retaliere din partea adversarului. Acel tratat ABM, Anti-Ballistic Missile, a fost pus în discuție după 1989, când sistemul bipolar s-a transformat într-un sistem unipolar, cu Statele Unite, care trăiau o anumită dramă în plan intern, pentru că complexul militar industrial trebuia să producă și nu prea mai existau conflicte locale care să consume echipamentele militare și atunci presiunea era foarte mare pentru relansarea cursei înarmărilor în condițiile în care Rusia își a afirmat deja o altă strategie bazată pe ceea ce pornise Gorbaciov și așa mai departe. Sigur că și Rusia, după ce s-a redresat, a simțit aceeași presiune internă din partea generalilor, din partea industriei de armament și din nou asistăm la această presiune în cele două zone pentru a împinge, să spunem, zonele de producție de armament, care nu prea se mai consumă, că n-au unde. Și unde? Asta este una dintre explicații, așa este, și n-am îndrăznit să o dau eu, dar acolo problema este mai complicată, pentru că după experiențele din Irak și din Afganistan, în mod evident, americanii nu mai vor să ducă trupe pe teren. Și deci atacurile ar veni numai prin drone, care sunt avioane fără pilot. Și care merg deasupra unei ținte identificată dinainte, dau drumul la o bombă și pleacă. Sau nu pleacă, dacă sunt lovite de rachetele solare. Bun. Asta nu rezolvă decât o mică parte din problemă, din punctul de vedere al industriei de armament, și oricum nu rezolvă, și veți vedea și în discuțiile de miercurea viitoare, și în documentul de background pe care îl pregătim, nu rezolvă multe alte probleme, pentru că trebuie să ai soluție pentru ce se întâmplă după. Bun, lansezi bombele și pe urmă ce se întâmplă pe teren? Cine ocupă terenul? În Irak,
problema operațiunea militară a fost susținută cu zeci de mii de forțe terestre care au trebuit să intervină după aceea, să curețe terenul, să intre în războiul de gherilă urbană, ceea ce a fost extraordinar de complicat. Deci, revenind la mecanismele acestea de rezolvare a conflictelor, avem deci, de-a lungul secolelor războiul ca instrument de politică externă, până în 1928, când războiul este interzis. Dar rămân niște forme legale sau permise de dreptul internațional de utilizare a forței în anumite situații. În cazul în care sunt, să spunem, entități care luptă pentru independență națională, pentru... Deci, așa s-a produs mecanismul de decolonizare în Africa. Și multe dintre mișcările de liberare națională au folosit forța pentru a ieși de sub control colonial și pentru a-și clădi niște state independente. Relativ. După aceea, autoapărarea este o altă motivație pentru utilizarea forței. Dacă ești atacat, deci, autoapărare individuală sau colectivă. Este prevăzută și este prevăzută în Carta ONU. Această modalitate de utilizare legală a forței. Și aici a apărut acea, să spunem, inovație prin doctrina Bush. Se consideră, deci, că este vorba de autoapărare în momentul în care ataci pe cei care se pregătesc în altă parte, eventual să te lovească. Dar, sigur, asta e o chestiune mult mai sofisticată și e foarte greu de dovedit că cei care, nu știu, fac antrenament undeva la mii de kilometri departare, pregătesc o anumită acțiune. Și de aici sensibilitatea acestor subiecte, sensibilitatea construcției ca atare. Și mai există o modalitate prevăzută de dreptul internațional și dezvoltată foarte mult în ultimii ani, și anume intervenția umanitară. Un guvern, la un moment dat, un regim, se apucă să-și omoare supușii, pentru că, nu știu, nu acceptă continuarea, să spunem, a celui de-al 7-lea mandat sau falsificarea alegerilor sau lucruri de genul ăsta. Și în momentul în care un astfel de regim intervine brutal pentru a-și omorî cetățenii, apare posibilitatea, dar, repet, numai cu acordul Consiliului de Securitate, de utilizarea forței de către Națiunile Unite. Lucrurile, de-a lungul ultimilor decenii, nu prea s-au întâmplat în felul ăsta. Și nici în Iugoslavia, nici în Kosovo, s-au format după aceea diverse coaliții, cum a fost cazul în Irak, chestiunea legată de Libia, de asemenea, cu no-fly zone și așa mai departe. Consiliul de Securitate a fost mult mai rezervat și mai ales prin faptul că acolo, dintre cei 5 membri ai Consiliului, membrii permanenți ai Consiliului de Securitate, figurează Rusia și China, care, în situații limită, votează împotriva unor inițiative de acest gen. Deci, eu aș vrea ca voi să puneți întrebări. Eu pot să vorbesc destul de mult pe oricare dintre temele acestea și intru dintr-o paranteză într-alta și riscul să ne pierdem până la urmă în diferite subiecte. Eu am vrut, deocamdată, să introduc conceptele de politică externă, relația cu politica internă, conceptul de afaceri europene la intersecția între politica externă și politica internă, conceptul de diplomație și conceptul de drept internațional.
Evident, să discutăm despre război ca mijloc de purtare, de rezolvare, de promovare a interesului național și interdicția de utilizare a forței de ordin general. Și eu mă și opri aici cu această introducere ca să putem să discutăm mai aplecat pe unele subiecte care poate vă interesează mai mult. În ceea ce privește implicarea voastră, ca să spun totuși câteva cuvinte despre a doua temă, și nevoie de profesionalism. O țară mai mare poate să-și folosească armata, își folosește dronele, își folosește forța. O țară mai mică, cum este România, trebuie să-și folosească inteligența. Trebuie să folosească competența, trebuie să ducă bătăliile pentru apărarea interesului național în avantposturi. În avantposturi, asta însemnând la Bruxelles, la Strasburg, la Washington, la Moscova, în diferite capitale unde trebuie să-și apere interesele. Și asta este, de fapt, mesajul meu. Că noi nu avem capacitatea de a pune de jur împrejurul frontierelor noastre infanterie, cavalerie, avioane, submarine, ca să ne apere împotriva tuturor pericolelor de invazie clasică. Au făcut polonezii în 1939, când au încercat să se apere prea târziu împotriva invaziei naziste. Noi trebuie să prevenim astfel de pericole. Trebuie să înțelegem că anumite concepte sunt periculoase pentru noi, conceptul de drepturi colective, spre exemplu. Poate discutăm altă dată despre subiectul acesta, dacă veți dori, și despre felul în care concepte de autonomie, concepte, unele dintre ele care par generoase, sunt, de fapt, niște viruși mici care sunt introduși într-un anumit spațiu intern sau internațional pentru a crea un anumit tip de implozie. Sigur, asta, dacă veți dori, putem să reluăm discuția pe un alt subiect cu un alt prilej. Și acum, întrebări și comentarii. Călin Mihăescu mă numesc. Aș dori să vă întreb, din punctul de vedere al dreptului internațional, ce se întâmplă în situația în care comunitatea internațională găsește dovezi evidente că un atac precum cel din Siria cu arme chimice a fost executat de către niște trupe de mercenari finanțate de Statele Unite și eventual că ordinul pentru acest atac cu arme chimice a venit chiar de la finanțatorul din Statele Unite. Care sunt măsurile pe care le poate lua comunitatea internațională? În situația în care sunt dovezi clare. Bun. Mulțumesc. Mi-e foarte greu să răspund la o întrebare care începe cu dacă se vor dovedi. Deocamdată situația pe care o judecăm este cea în care, pe teren, în Siria, pe teritoriul sirian, s-au folosit arme chimice, ceea ce dovedește fie că guvernul le-a folosit, fie că a lăsat lucrurile să-i scape de sub control, ceea ce este tot o responsabilitate guvernamentală, prin lipsa de înțelepciune, prin lipsa de dialog și așa mai departe. Deci eu găsesc că aici s-a întâmplat un lucru neconvenabil din punctul de vedere al guvernanței și, pe de altă parte, mi-e teamă că în zona de conducere din Siria există un bicefalism, ca să nu spun altfel, în care președintele pare mai curând prizonier al unor zone politice care vin din perioada tatălui Bashar al-Assad. Poate că mă înșel. Deci asta e una dintre variante. A doua variantă este, sau al doilea aspect, ține de faptul că Siria are depozite foarte mari de arme chimice. De ce? De ce Siria, până acum, nu a ratificat și a devenit parte a Convenției Internaționale și a regimului internațional privind armele chimice?
Eu cred că ăsta este un lucru neconvenabil și de aceea inițiativa rusă și acceptarea de către americani și acordul ruso-american privind armele chimice sau stocurile de arme chimice din Siria care să fie puse sub control internațional, mi se pare o idee foarte bună, dar chestiunea a venit foarte târziu. Și aici, din nou, este un punct slab, un punct de vulnerabilitate pentru regimul sirian. 3. Faptul că puteau să existe anumite manipulări, e foarte posibil lucrul ăsta, dar se poate să se fi întâmplat în astfel de lucru. Va fi însă extrem de greu de dovedit o astfel de chestiune, pentru că este vorba de tipurile de rachetă folosite, de tipurile de armament chimic și așa mai departe. Unii ar dori, probabil, să speculeze mai mult pe această temă. Eu nu o fac pentru că nu am suficiente elemente. Prefer deocamdată să aștept să văd dacă vor apare anumite lucruri. Eu cred că și dacă existau niște argumente solide pe această linie, rușii nu ar fi încheiat cu americanii această înțelegere privind armamentul chimic din Siria. Ar fi preferat să demaște o operațiune extrem de periculoasă, de riscantă și i-ar fi pus pe americani într-o lumină extrem de delicată. De aceea prefer să nu comentez neavând informații. Ceea ce este sigur sau aspectele pe care eu le pot identifica sunt cele două de care am vorbit și care arată lipsa de înțelepciune și, în același timp, un anumit tip de atitudine incorectă în plan extern din partea regimului sirian. Te rog. Prima întrebare, mă numesc Olga Carabaș. Prima întrebare ar fi dacă România ar fi atacată. Cine ne sare în ajutor? Ucraina. Și a doua, ce ne ajută așa zisă alianță cu America și nu cu Rusia? Unii ar dori ca România să fie atacată și chiar ocupată de americani. Și am înțeles. Felul ăsta s-ar rezolva multe dintre problemele economice. Deci, să cumva, la o parte, ar trebui să cunosc cu subiecte de genul ăsta. Ideea unui atac asupra României, chiar la nivel de ipoteză, își capătă un răspuns imediat în apartenența la NATO. Articolul 5 presupune că toate țările membre ale NATO, în situația unui atac în interior, deci asupra României, ar trebui să avem un sprijin din partea tuturor țărilor membre ale NATO. Indiferent de faptul că ar fi vorba, să spunem, de o țară membră a NATO, sau că ar fi o țară din afara coaliției. Din interiorul NATO e foarte complicat pentru că existând mecanisme integrate, orice deplasare, orice de trupe, orice deplasare de forțe, orice mișcare de acest gen ar fi identificată și ar putea să fie teoretic blocată înainte de declanșare. Ar fi extrem de dificil de făcut o astfel de operațiune. Nu sunt specialist în materie, dar cred că lucrurile sunt aproape imposibile. Ar putea să apară scandaluri, ar putea să apară la un moment dat niște manipulări, declanșarea unor conflicte din interior care să necesite un anumit tip de asistență, ca să spun așa. Astea sunt chestiuni pe care bănuiesc că cei de la noi din zona serviciilor, din zona armate, le au în vedere. Da. Deci, asta este una dintre ipoteze.